Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii noiembrie. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente zodiilor în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale. De asemenea, nu uitați că acest horoscop este unul general, așadar tratați-l ca atare. Dacă doriți analize individuale, analize astrologice individuale, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprinastrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți parcurge acest drum al autocunoașterii cât mai facil cu putință. Vă invit să vă abonați și pe paginile de rețelelor de socializare de Facebook, Instagram și TikTok, unde mă găsiți tot cu terapie prin astrologie. Și de asemenea, dacă nu ați făcut acest lucru deja, vă invit să vă abonați canalului meu de YouTube și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Așadar, haideți să vedem ce ne rezervă astrele în luna noiembrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Rac, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii noiembrie. Vă reamintesc că acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. În cele ce urmează vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi începutul de lună este interesant pentru că în data de 3 noiembrie, pe ultima 100 de metri cu planeta Marte în semnul vostru zodiacal, aceasta va forma un aspect de opoziție, un aspect extrem de tensionat cu Pluton, semnul vostru opus din zodia Capricorn. Iar acest lucru vă va pune în contact cu nevoia de a vă asuma responsabilitatea propriilor voastre acțiuni. În cazul vostru, acest lucru se va petrece în sfera parteneriatelor de lungă durată, a căsniciilor, a relațiilor de colaborare, de asocieri din punct de vedere profesional. Ei bine, a venit momentul în care cumva să faceți așa bilanțul felului în care vă simțiți în cadrul parteneriatelor din care faceți parte, dar și a modului în care vă comportați, a modului în care vă percepe cel de lângă voi, al modului în care vă raportați la ideea de partener și de parteneriat. Deci poate avea loc o transformare profundă legată de modul în care voi alegeți să acționați în raport cu cel de lângă voi. Poate fi o energie tensionată, o energie destul de incisivă pe data de 3 și este ultima zi în care Marte va mai sta în semnul vostru zodiacal, pentru că pe data de 4 el va trece în semnul vostru vecin în zodia Leu. Așadar, fiind la acest grad anaretic, la o poziție pe grad anaretic, lucrurile sunt extrem de tensionate, extrem de uneori mai dure. Așa că puteți avea anumite conștientizări sau se pot produce anumite evenimente, evenimente importante, evenimente transformatoare. Pentru unii dintre voi pot exista anumite finaluri bruște, pot exista separări, divorțuri, despărțiri, acolo unde este cazul, acolo unde lucrurile sunt dificile de mai mult timp, unde s-au tot încercat remedieri de situație, dar lucrurile nu au ajuns la un consens. Pentru alții dintre voi se pot produce rupturi bruște la care nici nu v-ați așteptat. Puteți afla chestiuni ascunse, poate că veți afla anumite secrete, poate veți afla despre anumite minciuni care v-au fost spuse de către partenerul vostru de cuplu sau de către partenerii de afaceri. Deci pot ieși la suprafață anumite vești, anumite informații care să vă cam zdruncine, care să vă influențeze felul în care veți acționa și în care veți reacționa. Deci, în această perioadă a lunii, mai ales că pe data de 1 vorbim și despre o lună nouă în zodia Scorpion, deci pot ieși și mai mult la suprafață chestiuni ascunse, chestiuni obscure, chestiuni care au legătură cu subiectele tabu. O perioadă în care puteți resimți destul de intens aceste energii, nu tocmai să le spun facile, da? Pentru că vorbim de o energie greoaie, de acele lucruri care au fost tărăgănate, care au fost ascunse, care au fost ținute sub preș
voi având această tendință de a fi niște familiști convinși și uneori ușor naivi în raport cu ce se petrece în jurul vostru, e bine, aceste lucruri vă pot destabiliza într-o oarecare măsură. Însă aveți puterea necesară de a vă remonta, de a vă găsi calea, de a vă găsi echilibrul, atâta timp cât sunteți sinceri cu voi, dar și cu cei din jurul vostru, dragilor. Pe data de 11/11, când va avea loc și portalul, puternicul portal al acestei luni și al acestui an, Venus va intra în semnul vostru opus, în zodia Capricorn, și acest lucru va influența și felul în care vă simțiți voi, în modul în care vă raportați la relațiile amoroase, la relațiile cu copii, veți fi mult mai responsabili, mai asumați, veți fi mai implicați, relațiile vor căpăta o nouă dimensiune, vor fi mai serioase, vor fi încărcate de mai multă integritate, de mai mult respect, de mai multă maturitate, iar acest lucru va aduce un factor pozitiv în viața voastră, atâta că pot exista anumite restricții din punct de vedere financiar. Fie vă veți simți puțin mai limitați din acest punct de vedere, fie veți dori să economisiți totuși mai mult pentru că, da, urmează lunile de iarnă, sau poate vă gândiți la anumite evenimente ce vor avea loc în următoarele luni și atunci doriți să fiți ceva mai chibzuiți în raport cu partea aceasta financiară. Zona de creativitate va fi ceva mai restricționată, Capricornul nefiind tocmai cel mai creativ semn, dar este un semn foarte bun pentru organizare, pentru tot ce are legătură cu analiza concretă a situației relaționale financiare din viața voastră, deci vă aduce așa într-o zonă de echilibru, dragii mei. Fiți cu băgare de seamă! Pentru voi, mijlocul lunii aduce emoții intense pentru că în intervalul 19-20 noiembrie luna vă va tranzita semnul zodiacal, luna guvernatoare a voastră, care va fi și la câteva zile după apogeul său din zodia Taur. Așadar, emoțiile vă vor cuprinde, veți fi ceva mai sensibili, mai irascibili, poate mai melancolici, mai triști pe alocuri, iar acest lucru se va reflecta în felul în care vă simțiți în plan fizic. Mare atenție la sănătatea voastră, mare atenție la cât de tare lăsați să vă consume aceste emoții, felul în care vă simțiți. Poate că este un moment bun în care să efectuați un set de analize, astfel încât să fiți la curent cu starea voastră de sănătate. Este important de asemenea să vă faceți puțină ordine în obiceiurile voastre zilnice, în rutina voastră, să introduceți mai multe activități sănătoase, poate să încercați să vă odihniți mai mult, să vă hidratați mai mult, să faceți terapii care au legătură cu apa, terapii care să vă relaxeze, care să vă liniștească, care să purifice energiile din viața voastră. Totodată ar fi benefic pentru voi, da, să vă conectați mai mult la un plan alimentar mai benefic sănătății voastre. Este un mijloc de lună care poate veni cu destul de multă intensitate în acest plan, care vă ajută să conștientizați care vă sunt nevoile reale. Pentru anumite persoane, mare atenție, pentru că puteți avea o persoană care vă privește din umbră, o persoană cu energie feminină, o persoană ascunsă, o persoană care vă poate pândi, ca să spun așa, și care vă poate răni din punct de vedere emoțional. Puteți afla, din nou, puteți afla anumite secrete, pot ieși la suprafață anumite chestiuni ascunse care vă pot destabiliza cumva din punct de vedere emoțional. Pe data de 15 noiembrie, Saturn, care actualmente se află în zodia Pești, deci tot într-un semn de apă, își reia mersul direct după o perioadă de retrogradare, iar acest lucru face ca voi să aveți o nouă structură în principiile voastre de viață, în sistemul vostru de valori și de credințe după care vă ghidați.
Așadar, evenimentele care vor avea loc atât la începutul lunii cât și la mijlocul lunii vă vor ajuta să vă recalibrați acest sistem de principii și de valori, astfel încât să-l reactualizați și să nu mai întâmpinați problemele din trecutul vostru cumva, să reparați aceste lucruri, să nu mai permiteți ca aceste lucruri să aibă loc, să învățați să spuneți nu, să impuneți niște limite mult mai clare și mai concrete, astfel încât cei din jurul vostru să nu le mai invadeze și să nu mai ajungă să vă rănească atât de ușor, dragilor. Finalul de lună este tot cu focus pe viața voastră zilnică, pe obiceiurile zilnice, pe sănătatea voastră, atâta că acum puteți să fiți ceva mai conștienți de ceea ce aveți nevoie să îmbunătățiți, de ceea ce aveți nevoie să reparați, astfel încât să vă simțiți mult mai bine în pielea voastră, să vă simțiți mult mai bine în viața voastră de zi cu zi. Se pot rezolva anumite probleme cu copiii voștri, da? Relația se poate îmbunătăți, poate veți simți nevoia să vă apropiați mai mult de aceștia și să vă interesați mai mult de viața lor în cazul în care aceștia sunt mari. Dacă sunt mici, veți fi mult mai conectați la ei din punct de vedere emoțional, din punct de vedere, veți dori să aveți mai multe activități împreună, să vă distrați mai mult cu aceștia. Atenție la cheltuieli, pentru că puteți fi tentați să cheltuiți puțin mai mult pe finalul lunii, dar nu veți exagera, nu există riscul să exagerați, doar că trebuie să aveți în vedere puțin acest lucru și de asemenea să aveți grijă cum vă manifestați în plan profesional. S-ar putea să resimțiți acolo o anumită doză de impulsivitate, de spirit justițiar și să vreți să faceți dreptate singuri în jurul vostru, lucru care nu vă este neapărat benefic, pentru că e ca și când vă luptați cu morile de vânt. Fiți mai atenți la ceea ce vă doriți voi, la ceea ce puteți face voi real, ce ține de voi și ocupați-vă de propria persoană, lăsați-i pe ceilalți să acționeze așa cum consideră ei. Voi vă puteți apăra, ca să spun așa, prin a aplica niște limite mult mai clare, astfel încât ceilalți să nu le mai depășească, dragii mei. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiac în luna noiembrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol și pentru că în această lună avem marea sărbătoare a Sfinților Arhanghel Mihail și Gavril pe data de 8, am ales, bineînțeles, cărțile Oracol aferente acestor doi mari arhangheli. Am să încep cu Arhanghelul Mihail să vedem ce mesaj sau ce mesaj are acesta pentru voi, dragii mei, în luna noiembrie. Haideți să vedem pentru Zodia Rac. Deja a ieșit un mesaj din pachet care vă spune așa: tu ai creat această situație și tot tu ai puterea de a o schimba. Tu ești creatorul realității tale, tu ești creatorul experiențelor tale, pentru că trăiești în realitatea pe care tu o proiectezi cu mințișoara ta. Așadar, dacă ceva te nemulțumește, tot tu ai puterea să schimbi acest lucru astfel încât să-l transformi în ceva benefic ție. Haideți să vedem acum ce mesaj are și Arhanghelul Gabriel pentru voi. Wow, au ieșit două mesaje. Bun, dragilor, haideți că am stat ceva să-l caut. Primul mesaj vorbește despre inspirație. Da, ideea ta este divin inspirată. Ia acțiune în acord cu această idee pentru a pune lucrurile în mișcare. Da? Treci la treabă. Dacă tot ai o idee de un proiect, ai o idee creativă, pune-o în practică. Ia uite ce frumos! Cel de-al doilea mesaj vorbește despre exprimarea creativă. Creativitatea divină a lui Dumnezeu este exprimată prin intermediul acțiunilor tale. Deci ești ghidat divin. Sunteți ghidați divin, dragilor. Și sunteți încurajați ca pe durata acestei luni să vă manifestați prin intermediul creativității, prin intermediul credinței și al conexiunii cu planul acesta superior al vieții, dragilor. Niște mesaje foarte frumoase pentru voi. Sper să vă călăuzească în luna noiembrie. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna noiembrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!